ночь, как идти, и сомнения в груди изнурили. На коленях боль души, Иисусу расскажи, не скрывай своей беды и нужды. Иди к Христу, своей милости Он не жалел никогда никому. Иди к Христу, поспеши, милый друг, сегодня к Нему. Если жизнь прожить ты смог без обид и без тревог, если беды твой порог обходили, на коленях счастья миг ты с Иисусом раздели, слышишь голос у двери, отвори. Он не жалел никогда никому. Иди к Христу, поспеши, милый друг, сегодня к Нему. Когда к Нему придешь и любовь Его поймешь, у Спасителя найдешь радость жизни. На коленях ты тогда прославляй любовь Христа, пусть поет твоя душа и уста. Он не жалел никогда никому. Иди к Христу, поспеши, милый друг, сегодня к Нему. Иди к Христу, своей милости Он не жалел никогда никому. Сегодня к Нему. Slăvit să fie Domnul! În următoarele minute vă rog să ne ridicăm pe picioare, să ascultăm cuvântul Domnului prin robul Său, și traducerea va fi în limba română de fratele nostru, pastorul Valeriu Ghilețchi. Прочитаем место Священного Писания, которое записано в Евангелии от Матфея, 11 глава, 28 стих. Vom citi un pasaj din Scriptură, din Evanghelia după Matei, din capitolul 11, versetul 28. Это слова Иисуса Христа. «Придите ко мне, все труждающиеся и обремененные, и я успокою вас». Acestea sunt cuvintele lui Iisus Hristos. Veniți la mine tot cei trudiți și împovărați și eu vă voi da odihnă. Садитесь, дорогие. Așezați-vă. Я действительно очень благодарен Богу, что сегодня находиться могу здесь, среди вас, среди людей, которые пришли поблагодарить Бога.
Eu mă bucur foarte mult că în această seară pot fi în mijlocul dumneavoastră, în mijlocul oamenilor care au venit să-i mulțumească lui Dumnezeu. У нас на самом деле есть за что благодарить. За прекрасный урожай, за хлеб, за воду, за жизнь, за бездонное небо, красивые облака, все, что мы имеем. Avem cu adevărat pentru ce să-i mulțumim. Pentru pâine, pentru apă, pentru viață, pentru cerul senin care este deasupra noastră. И сегодня вы, дорогие друзья, которые пришли сюда, вы действительно сделали очень хорошо, что это время посвятили для того, чтобы прийти и поблагодарить Бога. Dragi prieteni, faptul că ați venit în această seară, în locul acesta, ați făcut un lucru bun, să veniți să-i mulțumiți lui Dumnezeu. Священное Писание говорит о том, чтобы мы за все благодарили, и это нравится Богу. Sfânta Scriptură ne spune să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru toate lucrurile, pentru că acest lucru îi este plăcut lui. Так уже получается в нашей жизни, что мы не всегда делаем то, что нравится Богу. Așa se întâmplă în viața noastră că nu întotdeauna facem lucruri care îi plac lui Dumnezeu. Но то, что вы сюда пришли, чтобы здесь помолиться и сказать спасибо Господу, вы сегодня сделали Ему очень приятно. Dar faptul că ați venit aici să-i mulțumiți lui Dumnezeu, ați făcut un lucru plăcut înaintea lui. Мы уже говорили, что есть много за что благодарить. Noi am spus că sunt multe lucruri pentru care trebuie să-i mulțumim. Но есть еще что-то одно, за что многие люди, живущие на земле, никогда еще не благодарили Бога. Dar mai este un lucru pentru care foarte mulți oameni niciodată nu i-au mulțumit lui Dumnezeu. Бог дал еще один великий, драгоценный дар для нас. Dumnezeu ne-a mai dat un dar foarte scump. Это Иисус Христос, Сын Божий. Acest dar este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Когда-то, 2000 лет назад, Он ходил по земле Палестине, в Израиле. За Ним шли много людей. Cu 2000 de ani în urmă, El a venit pe acest pământ, a locuit în Israel, a umblat în Palestina și mulțimile îl urmau. Тысячи людей, наподобие, как мы сегодня собраны здесь, следовали за Ним. Mii de oameni, ca și în seara aceasta, îl urmau pe Iisus. И Он исцелял, врачевал, чудеса творил, кормил людей. El îi vindeca, El făcea minuni, El îi hrănea pe oameni. Но случилось так, что один раз Он остановился. S-a întâmplat odată când El s-a oprit. И Он повернулся к людям. S-a întors către oameni И Он простер свои руки и сказал: «Придите ко мне». și a întins brațele și a zis, veniți la mine. Но обратите внимание, Он не сказал: «Придите все». El n-a spus, veniți toți la mine. Он сказал: «Придите все труждающиеся и обремененные». El a spus zicând, veniți la mine tot cei trudiți și împovărați. Он позвал только тех, кому было тяжело, трудно, которые несли какой-то груз на себе. El a chemat pe cei care aveau o povară, celor care le era greu, cei care sunt trudiți și împovărați. Он знал, что этим людям очень тяжело. El știa că acestor oameni le este foarte greu. И Он говорит: «Придите, я помогу». Și le-a spus, veniți și eu am să vă ajut. Ну что это было за бремя, за тяжесть, о которой Он говорил? Dar despre ce povară, despre ce greutate vorbea el? Он их исцелял, Он их кормил. У них, наверное, не было таких проблем, как, может быть, у нас у кого. El îi vindeca, el îi hrănea și probabil nu aveau probleme pe care noi le avem astăzi. У нас сегодня есть финансовые проблемы, семейные проблемы, у кого-то нету работы и так далее. Noi avem probleme materiale, probleme familiale, avem poate nu avem un loc de muncă. Но обратите внимание, что Он сказал в конце: «Я успокою вас». Dar el a spus zicând, și eu vă voi da odihnă. Значит, Он не говорил о тех проблемах, которые просто касаются нашей физической жизни. Prin urmare, el nu vorbea despre problemele care țin de viața noastră fizică. Он сказал: «Найдете покой душам вашим, сердцам вашим». Veți găsi odihnă pentru sufletele voastre, spunea el. Чтобы нам понять то, о чем говорил Иисус Христос, Ca să înțelegem despre ce vorbea Iisus Hristos, мы прочитаем одну удивительную историю, которая записана на страницах Священного Писания. aș vrea să citim o istorie interesantă scrisă pe paginile Sfintei Scripturi. Это история об одном царе, который был как раз-таки в Израиле по имени Ирод.
este vorba despre istoria împăratului Irod care locuia în Israel. Мы читаем из Евангелия Марка 6 глава с 14 стиха. În Evanghelia după Marcu, din capitolul 6, începând cu versetul 14, citim următoarele cuvinte. Царь Ирод, услышав об Иисусе, ибо имя его стало гласно, говорил: это Иоанн Креститель воскрес из мертвых, и потому чудеса делаются им. Împăratul Irod a auzit vorbindu-se despre Isus, al cărui nume ajunsese vestit și a zis: Ioan Botezătorul a înviat din morți și de aceea lucrează aceste puteri prin el. Другие говорили: это Илья, а иные говорили: это пророк или один из пророков. Alții ziceau, este Ilie, iar alții ziceau, este un proroc ca unul din proroci. Ирод же, услышав, сказал: это Иоанн, которого я обезглавил. Он воскрес из мертвых. Dar Irod, când a auzit lucrul acesta, zicea, Ioan, acela căruia am tăiat capul, a înviat din morți. Потому что этот Ирод, послав, взял Иоанна и заключил его в темницу за Иродиаду, жену Филиппа, брата своего, потому что женился на ней. Căci Irod însuși trimisese să prindă pe Ioan și legase în temniță din pricina Irodiadei, nevasta fratelui său Filip, pentru că o luase de nevastă. Потому что Иоанн говорил Ироду: не должно тебе иметь жену брата твоего. Și Ioan zicea lui Irod, nu ți este îngăduit să ții pe nevasta fratelui tău. Иродиада же, злобясь на него, желала убить его, но не могла. Irodiada avea necaz pe Ioan și voia să-l omoare, dar nu putea. Так как Ирод боялся Иоанна, зная, что он муж праведный и святой, берег его, многое делал, слушаясь его, и с удовольствием слушал его. Căci Irod se temea de Ioan, fiindcă îl știa om neprihănit și sfânt, îl ocrotea și când îl auzea de multe ori sta în cumpără, neștiind ce se facă și îl asculta cu plăcere. Настал удобный день, когда Ирод по случаю дня рождения своего делал пир вельможам своим тысяченачальникам и старейшинам галилейским. Totuși a venit o zi cu bun prilej când Irod își prăznuia ziua nașterii și a dat un ospăț boierilor săi, mai marilor oaste și fruntașilor Galilei. Дочь Иродиады вошла, плясала и угодила Ироду и возлежавшим с ним. Царь сказал девице: проси у меня чего хочешь и дам тебе. Fata Irodiade a intrat la ospăț, a jucat și a plăcut lui Irod și oaspeților lui. Împăratul a zis fetii, cere-mi orice vrei și îți voi da. И клялся ей: чего не попросишь у меня, дам тебе даже до половины моего царства. Apoi a adăugat cu jurământ, cere-mi ce vei cere, îți voi da fie și jumătate din împărăția mea. Она вышла и спросила у матери своей, чего просить. Та отвечала: головы Иоанна Крестителя. Fata a ieșit afară și a zis mamei sale, ce să cer? Și mama sa i-a răspuns, capul lui Ioan Botezătorul. И она тотчас пошла с поспешностью к царю и просила, говоря: хочу, чтобы ты дал мне теперь же на блюде голову Иоанна Крестителя. Ea s-a grăbit să vină îndată la împărat și a făcut următoarea cerere. Vreau să-mi dai îndată într-o farfurie capul lui Ioan Botezătorul. Царь опечалился, но ради клятвы и возлежавших с ним не захотел отказать ей. Împăratul s-a întristat foarte mult, dar din pricina jurămintelor sale și din pricina oaspeților n-a vrut să zică nu. И тотчас, послав оруженосца, царь повелел принести голову его. Он пошел, отсек ему голову в темнице и принес голову его на блюде и отдал ее девице, а девица отдала ее матери своей. A trimis îndată un ostaș de pază cu porunca de a aduce capul lui Ioan Botezătorul. Ostașul de pază s-a dus și a tăiat capul lui Ioan în temniță, l-a adus pe o farfurie și l-a dat fetii și fata l-a dat mamei sale. Ученики Иоанна пришли, взяли его тело и положили во гробе. Ucenicii lui Ioan, când au auzit acest lucru, au venit, de ei au ridicat trupul și l-au pus într-un mormânt. Удивительная, но печальная история. O istorie minunată, dar tristă. Так погиб величайший человек, живущий на земле, Иоанн Креститель. Așa a murit unul dintre mari oameni pe care îl chema Ioan Botezătorul. Господь сказал, что из рожденных женами не восставало более, чем он. Iisus Hristos a spus, din cei născuți de femei nu s-a sculat unul mai mare ca el. Но теперь он мертвый. Dar acum el este mort И вдруг выходит на служение Иисус Христос и tворит чудеса. și vine la slujire Iisus Hristos făcând minuni. И когда Ирод услышал об этом, то он говорит: воскрес Иоанн. Și când Irod a văzut lucrul acesta, a zis, a înviat din morți Ioan. И он 2 раза повторяет: это Иоанн воскрес. De 2 ori repetă zicând, acesta este Ioan care a înviat.
Почему он это говорит? De ce a spus aceste cuvinte? Неужели у Ирода такая большая вера в воскресение мертвых? Chiar avea Irod o credință așa de mare în învierea din morți? Конечно нет, потому что Ирод даже не еврей, он идумеянин. Desigur că nu, el nu era măcar evreu, era un idumeanin. А что же тогда это? Ce era aceasta? Ирод желал бы, чтобы воскрес Иоанн. Irod și-ar fi dorit ca Ioan să învie. Он желаемое выдает за действительность. El prezintă ceea ce dorește drept realitate. Понятно, что Ирод хотел бы исправить ту страшную роковую ошибку, которую он сделал. Убил великого пророка. Desigur, Irod ar fi dorit să repare greșeala mare pe care a făcut-o, omorându-l pe cel mai mare dintre proroci. Он знал, что это величайший пророк. El știa că Ioan este un mare proroc. Он знал, что это праведник. El știa că este un om neprihănit. Он любил слушать его, боялся, много делал, что тот говорил. Îi plăcea să-l asculte, făcea multe lucruri pe care Ioan le spunea. Но у Ирода был грех. Dar Irod avea un păcat. Ирод совершил прелюбодеяние, блуд. El trăia în curvie. И теперь, когда Иоанн его обличал, ему надо было Иоанну закрыть рот. Când Ioan a început să-l mustre, trebuia să închidă gura. И он посадил его в темницу. Și l-a închis în temniță. И мы видим, что произошло нечто, о чем нам говорится, настал удобный день. Și iată, așa cum am văzut scris aici, a venit o zi cu bun prilej. День, когда он смог убить Иоанна. Zi în care el a putut să-l omoare pe Ioan. Все это уже прошло. Toate acestea deja trecuse. Но почему теперь Ирод вздрагивает? И когда слышит о чудесах, он говорит, это Иоанн. De ce totuși el tremură atunci când aude de minuni zicând acesta este Ioan? Почему он вздрагивает? De ce tremură? Друзья, это совесть не дает ему покоя. Conștiința nu-i da pace. Это страшное, тяжелое бремя, которое давит многих людей. Este o povară care îi apasă pe foarte mulți oameni. Когда-то великий поэт Евтушенко русский сказал: «Муки совести, страшные муки». Odată poetul rus Evgeni Evtushenko spunea grelele chinuri ale conștiinții, groaznice chinuri. Я бы хотел, чтобы вы могли себе представить жизнь теперь этого человека, этого царя Ирода. Aș fi vrut să încercați să vă imaginați viața acestui împărat pe care îl chema Irod. Он постоянно вздрагивает. El totdeauna tresare. Он каждый раз вспоминает этот удобный день, страшный день. De fiecare dată își aduce aminte de acea zi cu bun prilej, zi care a devenit o zi strașnică pentru Вы el. можете себе представить, как часто этот день приходил к нему на память со всеми подробностями. Puteți să vă imaginați de câte ori ziua aceasta îi venea în memorie cu toate detaliile ei. Он говорит: «Я обезглавил Иоанна». El spunea, eu i-am tăiat capul lui Ioan. Чем можно заглушить то, что его мучило? Cum putea fi înnădușită vocea care îl chinuia? Как можно от этого избавиться? Как жить теперь? Cum poți să te izbăvești de lucrul acesta? Cum poți trăi? Вы можете быть уверены, что он пытался оправдать самого себя перед собой. Puteți fi siguri că el a încercat să se auto-îndreptățească. Конечно, он говорил: «Но это же не я, это женщины, это жена Иродиада, это дочь ее». Putea să spună, n-am făcut-o eu, a făcut-o Irodiada, a făcut-o fiica ei. Кто-то виноват, это не я, да и сам бы молчал, было бы все хорошо. Nu eu sunt de vină și chiar dacă aș fi tăcut, totul era bine. Но он четко понимал, и он говорит: «Я убил Иоанна». Dar înțelegea foarte bine că el l-a omorât pe Ioan. Скорее всего, Ирод надеялся, что время постепенно сотрет с памяти это событие, жизнь будет идти. Probabil considera că timpul va șterge această problemă, viața va continua. Но прошло время, а он все вздрагивает. Dar trecea vremea și el tresărea de fiecare dată. Я думаю, что, будучи царем и богатым человеком, он пытался заглушить это другим образом. Consider că fiind împărat, fiind un om bogat, puternic, el a încercat să înăbușe această voce și în alte moduri. Любое вино, делай что хочешь, праздники, певцы, пир устраивай каждый день. Îmbată-te, bea, veselește-te în fiecare zi.
Но ведь на пиру же он убил Иоанна. И какой бы пир ни делал, он вспоминал, что произошло в тот роковой Dar день. chiar dacă ar fi fost o veselie, o petrecere, tocmai că la o petrecere l-a omorât pe Ioan și acest lucru îi amintea despre ce a făcut. Наступил удобный день. A venit o zi cu bun prilej. Ах, этот ужасный, страшный день со всеми последствиями. Această zi îngrozitoare cu toate urmările ei. Но, дорогие друзья, разве у нас в жизни не было удобного дня? Oare n-am avut și noi în viața noastră zile cu bun prilej? Наконец-то мне предоставилась возможность с кем-то свести счеты. Într-un sfârșit a venit și ocazia ca să mă răzbun. Наконец я смогу высказать то, что я долго хотел сказать человеку. În sfârșit am și eu posibilitatea să-i spun tot ce cred despre el. И без разницы, что я ему сделал больно. Și nu contează dacă i-am făcut rău. Наконец-то я сегодня сделал то, что никто не видит, о чем я давно мечтал. Astăzi am făcut în sfârșit ceea ce visam de foarte mult timp. А что потом? Dar ce urmează? Потом теряется покой. Pe urmă îți pierzi pacea. Начинает мучить совесть, идут терзания. Conștiința te chinuie. Друзья, почему нас мучит совесть? De ce ne chinuie conștiința? Дело в том, что у нас у всех есть одна проблема. Pentru că avem cu toții o singură problemă. Нам однажды всем придется умереть. Fiecare dintre noi într-o zi va muri. И мы это хорошо знаем. Fiecare înțelege lucrul acesta. А что потом? Și ce urmează după aceea? Писание нам говорит, что человеку положено однажды умереть, а потом суд. Biblia spune că oamenii vor muri. Oamenii urmează să moară, după aceea urmează judecata. Я думаю, что каждый, кто здесь находится, прекрасно понимает, что есть ад и есть рай. Cred că fiecare care este prezent aici înțelege că dincolo există rai și există iad. Но прежде чем мы попадем в какое-то из этих двух мест, Dar înainte ca să ajungem în unul din aceste două locuri, будет суд, где мы предстанем перед Богом. va fi o judecată când vom sta în fața lui Dumnezeu. Как можно идти на суд, когда ты знаешь, что ты виноват? Cum poți să mergi la judecată știind că ești vinovat? Когда ты знаешь, что ты что-то натворил? Știind că ai greșit, ai făcut ceva rău. Поэтому совесть не дает нам покоя. Iată de ce conștiința nu ne dă pace. Она нас мучит. Ea ne chinuie. Что мы можем сделать? Ce putem face? Как мы можем отреагировать на то, что совесть нас мучит? Cum putem răspunde la chinurile conștiinței? Ну, конечно, мы делаем то же самое, что делает Ирод. De multe ori facem același lucru pe care l-a făcut Irod. Мы пытаемся, во-первых, ничего не делать, не реагировать. Încercăm să nu facem nimic. Мы думаем, что это просто как-то уйдет куда-то. Considerăm cumva va trece de la sine, Но оно не уходит. dar nu trece. И люди делаются очень грубыми, злыми, жестокими. Și oamenii devin tot mai duri, tot mai răi, tot mai cruzi. Люди делаются, мы их иногда встречаем и говорим, бессовестный человек. Câteodată întâlnim asemenea oameni și spunem, omul ăsta nu are soveste, nu are conștiință. Но он не был всегда таким. Dar el n-a fost totdeauna așa. Произошло то, что его мучит совесть, и он делается грубым, пытаясь заглушить его. Din cauza conștiinței el devine așa de rău. Более 10 лет назад Cu 10 ani în urmă, в Винницкой области проходила в одном поселке евангелизация. într-un oraș din regiunea Vinița avea loc o evangelizare. Поставили большую палатку и собрали всех жителей и сказали, что 3 дня будет проходить служение. A fost instalat un cort, au fost invitați locuitorii, li s-a spus 3 zile va fi evangelizare. И зашел один, в самом начале, один старый дедушка, который очень много мешал. La început a intrat un bărbat în vârstă care împiedica lucrarea. Казалось, что из него выливается зло. Se părea că din el iese afară tot răul. Он угрожал, кричал, делал много плохого. Amenința, striga, făcea tot felul de lucruri rele. И многие жители села говорили, не обращайте внимания, это у нас здесь вот такой старый дед. Și mulți locuitori spuneau, nu-i atrageți atenție, așa e omul ăsta bătrân. Прошло первый день служения, A trecut prima zi de второй lucrare, день. a doua zi, Когда заканчивался третий день служения, când se încheia a treia zi.
К удивлению всех, этот дедушка вышел вперед. Spre mirarea tuturor, acest om în vârstă a ieșit în față. И он стал страшно плакать и кричать. Și plângea în hohote și striga. Все содрогались от того, как он плакал. Toți se cutremurau văzându-l pe el. Он просил и кричал Богу прости. El striga către Dumnezeu zicând, iartă-mă! Когда к нему потом подошли братья, Când frații s-au apropiat de el, он им поведал следующую историю. el le-a povestit următoarea istorie. Когда он был еще очень молод, во время Второй мировой войны он попал на передовую, на фронт. Când era tânăr, în timpul celor de-al doilea război mondial, era pe linia întâi a frontului. Они оказались где-то в лесах Белоруссии. Era undeva în pădurile din И Belorusia. там были большие болота. Și acolo erau mlaștini. Пищи не очень было много, не хватало. Nu era suficientă mâncare. И один раз в полном обмундировании он пошел в лес поискать немножко ягод. Și într-o zi, cu tot echipamentul militar, s-a dus în pădure să găsească niște mure. Попал в болото и начал тонуть. A nimerit într-o mlaștină și se înneca. Он кричал, звал, никто его не слышал. Striga după ajutor, dar nimeni nu-l auzea. И когда уже осталась только голова сверху, Și când a rămas doar capul la suprafață, он вдруг увидел, как из леса вышел немец. a văzut cum din pădure a ieșit un neamț. Это был немецкий разведчик. Era un cercetaș neamț. И он жалился над ним и помог ему вылезти из болота. Lui s-a făcut milă de acest om și l-a scos din mlaștină. Помог ему почиститься, помыться. L-a ajutat să se curețe, să se spele. Потом вытащил карманные часы, Apoi a scos ceasul de buzunar открыл и показал там фотографию своей семьи, жена и двое деток. și a arătat acolo poza familiei sale, soția și doi copii. Они, естественно, между собой разговаривать не могли. Evident că nu puteau să vorbească între ei. И тогда ему немец показал, ты туда, а я туда, пойдем в разные Și стороны. atunci neamțul i-a spus, tu te duci încolo și eu mă duc încolo. Но когда отошел немножко немец, он говорит, я не знаю, что со мной случилось. Во мне проснулась злость, это же немец. Я, говорит, развернулся и выстрелил ему в спину. Dar după ce neamțul puțin s-a depărtat, spunea omul, nu știu ce s-a întâmplat cu mine, s-a trezit ceva în mine și am împușcat în el. Он вернулся в час и сказал, что поймал разведчика. S-a întors în unitate și a spus, am prins un cercetaș. Конечно, его нашли, его предоставили к награде, получил медали и так далее. Sigur, l-au găsit pe acel cercetaș, omul a fost înaintat pentru un ordin și el a fost apreciat pentru ce a И он făcut. говорит, 50 с лишним лет прошло с той поры. Și el spunea, 50 și ceva de ani au trecut de atunci. Я каждый день во сне вижу то, что я сделал. Și în fiecare noapte în vis văd ce am făcut. Что я только не предпринимал в своей жизни. Ce n-am făcut în viață ca să scap de lucrul acesta. Это не уходит от меня. Dar nu pleacă de la mine. Я ходил в разные места, чтобы как-то от этого избавиться. Am fost în diferite locuri ca să pot scăpa de acest lucru. Пробовал разные религии, Am încercat diferite religii, обряды и так далее. diferite ceremonii, И он говорит, только теперь я получил покой. dar numai acum am primit pace. От того, что мы будем игнорировать, это никуда не уйдет. Dacă noi vom ignora această problemă, ea nu va pleca de la noi. Многие пытаются просто забыть и думают, что время все сотрет. Unii încearcă să uite considerând că vremea va șterge totul. В книге «Бытие» нам рассказывается интересная история об одной семье, где было 12 братьев. În cartea Geneza găsim istoria unei familii în care erau 12 frați. И эти старшие братья ненавидели меньшего Иосифа. Frații mai mari nu-l iubeau pe fratele mai mic pe care îl chema Iosif. И когда они были в поле, они продали своего брата в рабство в Египет. Când erau într-o zi în câmp și-au vândut fratele în robie în Egipt. И они жили, как ни в чем не бывало. Și trăiau ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Прошло 22 года. Au trecut 22 de ani. И сложились такие обстоятельства, что они должны были prийти в Египет. Și împrejurările au fost de așa natură încât ei au fost nevoiți să vină în Egipt. Когда их там увидели, подумали, что это пришли разведчики. La început au crezut că sunt niște iscoade. И до выяснения обстоятельств на 3 дня, только 3 дня посадили в тюрьму. Și ca să clarifice situația, i-au închis pentru 3 zile, doar pentru 3 zile. И они, находясь в тюрьме, говорят друг другу. Aflându-se în închisoare, vorbeau unul cu altul. Это нам за Иосифа! Asta ni s-a întâmplat din cauza lui Iosif. 22 года! 22 de ani. Жизнь шла все хорошо, Parcă viața mergea totul bine. но оказывается не сгладится, не забудется. Se părea că totul va trece.
У нас в Соединенных Штатах удивительный случай произошел. În Statele Unite ale Americii a avut loc un caz interesant. Как-то я пришел домой поздно, и мне жена говорит, позвонила одна пожилая женщина, хочет с тобой говорить. Am venit odată acasă târziu și soția îmi spune: o soră în vârstă te-a sunat, vrea urgent să vorbească. Когда я стал разговаривать с женщиной, понял, что ее муж, очень старый человек, лежит в больнице. Am vorbit cu ea și am înțeles că soțul ei, un om foarte în vârstă, este la spital. Она просила, чтобы я пришел, поговорил с ним, он ждет меня. Ea m-a rugat să mă duc să vorbesc cu el. Это было в другом городе, надо было лететь на самолете. Era în alt oraș, trebuia să iau avionul. Я говорю, я не могу сейчас, я очень занят. I-am spus: nu pot acum, soră, sunt foarte ocupat. На следующий день опять звонок. A doua zi din nou primesc un telefon. Через день еще звонок. Peste o zi un alt telefon. Моя жена говорит, ты так не можешь, садись, лети. Soția zice: nu poți continua așa, urcă-te în avion și pleacă. Я прилетаю на самолете, иду прямо в больницу. Am zburat și merg direct la spital. Lежит дедушка, который умирает. Stă un bătrân pe pat de moarte. И он stал рассказывать, что в его жизни было не так. A început să-mi povestească ce în viața lui n-a fost așa. Меня, говорит, мучит совесть, я не могу так уйти. El zice: mă chinuie conștiința, nu pot pleca așa. И он сказал мне еще один такой случай. Și mi-a povestit un caz. Он говорит, еще топор. Топор. Zice: se curea toporul. Я говорю, какой топор? Și întreb: despre ce topor vorbești? И он рассказал историю, когда они жили и были очень бедные, он у соседа взял топор взаймы. Și mi-a povestit un caz când erau săraci și a luat cu împrumut toporul de la Надо было vecin. что-то сделать дома по хозяйству. Trebuia să facă ceva pe lângă casă. Прошло какое-то время, сосед не интересовался. A trecut o vreme și vecinul n-a mai Он întrebat. подумал, что сосед забыл и решил его не отдать. A considerat că vecinul a uitat și nu i-a mai întors toporul. Прошло много времени, он уехал в Соединенные Штаты жить. După mai mult timp a plecat în Statele Unite cu traiul. Прошло много времени. A trecut mult timp. И он теперь говорит, 37 лет назад я своровал топор. Și zice: 37 de ani în urmă am furat un topor. Я улыбался, топор? Только топор? Și zic: un topor? Doar un topor? А он говорит, не умрешь, если топор не откроешь Богу. Și mi-a spus: nu pot muri dacă nu deschid problema toporului lui Dumnezeu. Ты думаешь, что время убьет, оно уберет это с твоей памяти? Crezi că lucrul acesta va fi șters din memorie? Мы так думаем, что оно просто как-то со временем забудется. Credem că așa va trece cumva? Молодые люди что-то делают и думают, оно просто уйдет. Tinerii fac ceva și cred: da, va trece. Но когда мы делаемся старше и старше, это все больше и больше приходит нам на память. Dar pe măsură ce anii trec, acestea se întorc în memoria noastră. Другие люди, может, пытаются заглушить, так как это делал Ирод. Unii încearcă să năbușe acest lucru, cum a făcut-o Irod. Начинают использовать разные развлечения. Ei folosesc diferite distracții, plăceri, Алкоголизм, наркотики и так далее. alcool, droguri, Чтобы как-то все это ушло и забылось. ca să treacă cumva, să se uite lucrurile acestea. Мне недавно пришлось быть в Германии. Nu de mult am fost în Germania. И там рассказали об одной женщине по имени Галина Колесник, Și acolo mi s-a povestit despre o soră pe care o cheamă Galina Colesnic. которая жила когда-то в Алмате. Cândva ea a locuit în Almata. Она была единственная дочь у матери, отца не было. A fost singura fiică la părinți, E la ca- mamă, tată nu aveam. Когда умер, когда она вышла замуж, то они и стали жить вместе. Când ea s-a măritat, au început să locuiască împreună. Новая молодая семья и мама. O familie tânără și mama. И она говорит, что у нас начались то, что она называла кухонные бои. Și s-a început ceea ce ea povestea, războaie de bucătărie. Они не могли много что с мамой помирить на кухне. Nu puteau să se împace cu mama la bucătărie. И так это продолжалось долгое время. Și asta a continuat mult timp. И был один день, когда она встала и она сказала маме, или ты, или я. Și a venit o zi când i-a spus mamei: ori tu, ori eu. И мама как-то сникла. Și mama cumva a cedat. И она сказала ей фразу. Și i-a spus o frază: Не гони постылого, потеряешь милого. nu alunga pe cel necăjit, pentru că îl vei pierde pe cel iubit. И так случилось, что буквально через пару месяцев мама умерла. Și așa s-a întâmplat că peste câteva luni mama a murit. Конечно, ее совесть мучила. Sigur că o chinuia conștiința. Но она ожидала ребенка, и через пару месяцев родился малыш. Ea aștepta un copil, peste câteva luni s-a născut